scris pe la televizor, pe la taran. Până acum 11 luni de zile era numele meu scris pe afișe la spectacole, dar astăzi, slăvit să fie numele Lui Dumnezeu, numele meu este scris în cartea vieții. Cine poate să facă toate aceste lucruri, fraților? Dumnezeu, slăvit să fie numele Lui. Îi mulțumesc Lui Dumnezeu pentru că Dumnezeu s-a atins de odrazele mele din casa, de copiii mei. Dumnezeu a vindecat copilul meu. Dumnezeu s-a atins de mine, de soția mea. Am avut un copil și am un copil de 11 ani. Și chiar acum, câteva luni de zile, a fost la rezultat că la București, la Spitalul Nou, avea epilepsie. Și Dumnezeu mi-a promis că se va atinge de el. Și slăvit să fie numele Lui Dumnezeu, pentru că, cum a zis Dumnezeu, așa s-a împlinit, slăvit să fie numele Lui. Acum, un an, 2 ani de zile am avut un vis și parcă vinea o femeie în visul meu și a zis: haideți să ne rugăm pentru copilul tău ca Dumnezeu să-l vindece. Și vreau să mărturisesc în numele Domnului Iisus Hristos. Cum se dea de vorbă cu acea femeie, am auzit o voce și a zis acea voce: femeie, nu te ruga să-l vindec. Mulțumește că eu, Domnul, m-am atins de el. N-avem cuvinte, frații mei, să-i mulțumim Lui Dumnezeu. N-avem cuvinte să-i mulțumim Lui Dumnezeu pentru că astăzi suntem în casa Lui. Aici. Puteam să fim pe pat de spital, puteam să fim la reanimale, dar Dumnezeu ne-a dat putere și am venit în casa Lui și putem să ascultăm cuvântul Lui. Eu zic ca pacea Domnului Iisus Hristos să fie peste voi. Amin. Pacea Domnului Iisus Hristos să fie peste această cetate. Și Dumnezeu să vă binecuvânteze. Amin. Doamne, slavă Ție! Slavă Lui Iisus! De atâția ani eu stau la scăldătoare și strig mereu, Iisuse, ce mă doare. Și n-a venit la mine nimenea să mă ridice, Doamne, din starea mea. Și n-a venit la mine nimenea să mă ridice, Doamne, din starea grea. De atâția ani eu stau la scăldătoare și strig mereu, Iisuse, ce mă doare. Și n-a venit la mine nimenea să mă ridice, Doamne, din starea mea. Și n-a venit la mine nimenea să mă ridice, Doamne, din starea mea. Dar eu care l-aștept de atâta vreme să-mi dea cineva o mângâiere, n-am argintit, Iisuse, și înapoi. Sufăr de 30 și 8 de ani, n-am argintit, Iisuse, și înapoi.
fost de 31 de ani, dar a venit la mine o milos care mi-a ridicat patul de jos. Scoală-te mea, zis, ridică-ți patul, te-am vindecat și ți-am iertat păcatul. Scoală-te mea, zis, ridică-ți patul, te-am vindecat și ți-am iertat păcatul. Dar tu care ești azi în adunare, strigă, nu tăcea dacă te văde. Strigă, nu tăcea și tu ca mine. Cel ce vindecă vine la tine. Strigă, nu tăcea și tu ca mine. Cel ce vindecă vine la tine. Și a venit la mine o milos care mi-a ridicat patul de jos. Scoală-te mea, zis, ridică-ți patul, te-am vindecat și ți-am iertat